Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Roblox Giant Survivor cu un prieten. Și hai să începem. Nu știu cât de bine l-auziți. Dar hai să batem gigantul ăsta mare. Uitați-l, ai murit exact lângă mine. Da. Scuzați-mă că n-am mai făcut episoade de mult. N-am mai putut, n-am mai avut timp. Bine, măcar că am făcut acum. Aoleu, mă arunca și pe mine. Trebuie să dau asta mai așa. Tu cât level ai? Eu am level 47. Îi dăm la boss, că văd că a picat. Level 2? Nu contează. Hai să rupem bossul ăla. Mare prizonier. Și el. Să apăsați și voi pe like și subscribe. Să batem bossul ăsta odată. Tu unde ești? Sunt exact lângă tine, mă vezi? Da. Ai făcut level 3. Bravo ție! Stai că mai am aici niște gersuri, dar nu știu care să mi le iau. Să sar mai mult sau viteză. Mi se pare mai bună viteză. Nu poți să-ți schimbi arma. Nu poți să-ți schimbi. Apeși pe arma aia de lângă bănuți, o armă. Eu mi-am luat Gravity Coil-ul ca să sar mai mult, să mă sui pe chestia asta. Păi, nu pot, pentru că la mine când mișc mouse-ul rămâne blocat ținta. Rămâne blocată ținta în față. Dar tu te uiți din third person sau din first person? Mamă, ne batem exact cu creatorul jocului. Păi uită-te în third person, să dai cu ăla de la mouse. Exact a venit creatorul nostru să se bată cu noi mai nou. Stai să dau și eu mai încet jocul. Poate nu m-au zis bine, dar zic. Mamă, vine Big Games după mine. Mare nebunie ce vine aici. Mai sunt player cu level mai mic. Cercăm să omorâm ăla. Cum poți să faci mai mulți bani? Să dai în boss. N-ai văzut că ți arată niște bănuți când dai în boss? Tragi în el. Știu, dar nu poți să dai și dublu. Să dai mai mulți bănuți? Păi trebuie să-ți upgradezi arma, să-ți iei altă armă, gen. Adică ai văzut că am... Păi primele arme au cam aceleași bănuți. Și după aceea începe să crească. Adică eu fac 6 sau 7 dolari. Uneori 6, alteori 7. Hai să-i dăm. Să uităm. Și cum v-am zis, cred, mai mult ca sigur. Și cum v-am zis, dați un like și un subscribe. Nu știu câte like-uri să se strângă la episodul acesta. N-am mai postat de mult și așa. 5, hai 5. 5 like-uri la acest episod vreau să se strângă. Ca să mai postez altele. Așa. M-a omorât. Te-a omorât? Exact lângă mine te-ai spawnat. Să știi că următoarea armă cred că o să-ți ia mai mult. Îi dau la boss-ul ăla. Să-l rup în două. Astăzi cred că o să mai apară un episod. Să văd dacă pot. Cred că o să mai fac unul. Tot cu prieten. Tot cu un prieten. Cum v-am zis, nu știu sincer dacă voi l-auziți pe el. Sau nu știu. Și are și el un canal de YouTube, Nicolas Dă, dacă vreți să vă abonați și la el, să lăsați un like.
mai bine pui în descriere. Trebuie decât să pui Da. ca pe video și mă pui grine. Da. Hai că moare și Big Games. Să pun eu mai așa să vedeți și voi viața. Dai tanca cineva. Așa, mult mai bine. Cred că oamenii care au supraviețuit mai mult au stat în colțul mapei și așa și trăgeau și ei. Am 14.000 de bănuți. 18.000 de bănuți. Mamă, dă ceva arma aia. Vino, unde ești? Mă vezi că trag după tine? Vino repede aici. Poți? Da. Nașpa că n-ai și tu un speed coil. Aici, cred că un speed coil trebuie. Mai mult ca sigur, stai să mi-l echipez. Ca să nu desărit mai mult, să-mi bage puțin speed. Haide. Să stăm aici, să dăm pe boss. Hai mă, boss, sache, mă. Acum o să vedeți și voi viața lui. E mai bine. Hai să vedem unde e? Nici nu știu. Aoleu, e de-tai scheletele. Spatele tău. Hai mă, brodere, mă. Ai grijă să nu te omoare, că îți dă bănuți după ce se termină meciul. Bine, îți dă bănuți și dacă mori. Dar așa îți dă mai mulți dacă supraviețuiești și nu mori. De zic, stai aici, că mai dă cu fulgere și e mai bine. Că dacă te nimerește un fulger, mori. De-aia zic. Ai grijă de tine și poți să stai aici, că e un acoperiș. Am căzut. Ai grijă. M-a dat jos. Nu știu, dar asta stă în mine. Este în ăsta al meu unde sunt urcat. Am mai picat unul. Eu stau acolo. What? Unul zboară pentru că are Infinity Coil. Mă vine bossul la turnul meu. A picat. Aoleo, a dat o chestie de aia. Sunt cam safe aici. Adică uite tu, nu mă nimerește bossul. Văd oamenii cu jump, cu gravity coil. Mi-ar place să supraviețuiesc. Cred că o să supraviețuiesc. Nu știu, dar la 18.000 de bănuți pot să dau un loc la următoarea armă. Am murit. Ai murit? Nașpa. Am și un level 58. Tu cât mai ai? Ai mai avansat? Și poți să ții arme sau poți să strângi 10.000. Am level 8. Bravo ție. A, ești exact lângă mine. Ia uite ce armă mi-am băgat. Stai un pic, să mi-o cumpăr repede. Bun. Următoarea 24 de bănuți. Mamă, cum trage asta și mai îmi dă 11 ori 12 dolari. Și uite-te și tu cum trage. Trage continuu. 59 level. Eu sunt cu mult la astea. Și de ce? Pentru că următorul, cea mai mare armă e la level 55. Adică nu cea mai mare, dar o armă maxim e la level 55. Eu la arma pe care îi dau eu în loc trebuie să am level 22 și gen eu am 59. Adică am ceva. Și când o să trebuiască, o să pot să-mi cumpăr scarul, eu deja cred că o să am să-mi cumpăr Space Rifle-ul, gen, o să am level. Dar nu, cred că nu și bani. Eu nu știu, n-am murit deloc. Deci e bine. Îi dau la boss-ul ăsta. Da, tu vreodată ai văzut doi boși? Câte doi boși? Eu m-am mai jucat și am văzut doi boși. Hai că-i dăm la boss-ul ăsta, îi dăm. Mama, a dat cu chestia aia maro, a dat exact lângă mine. Exact pe lângă mine. L-au omorât pe unul care stătea mai lângă mine. Da, aproape de mine. Îi dau la boss-ul ăsta. Da, parcă a avut mai multă viață, nu? E comun. Mi se pare, mie să a avut mai multă viață. Eu zic că da. Eu îi dau. Sunt exact în spatele lui. Te-a omorât? Ți-a dat cu piciorul? Te-a omorât cu piciorul? Da. Că am văzut că dă cu piciorul. Așa. Îi dăm la postul ăsta de rupem, nu?
Hai că aproape moare, în sfârșit. Giant Skeleton Boy. Să mai facem episoade. Cred că o să facem și Fortnite pe canal. O să facem și Fortnite. Am uitat să ascund tabul. Hai că-i dăm. A trecut exact pe lângă mine. Haide, a murit nebun. Sunt singurul care a supraviețuit. Și nu am stat doar în colțul unei mape și în colțul mapei și dădeam. Sunt curios cu ce face următoarea armă, cu ce dă sau cât de repede dă. Am văzut că dă cu un din ăla de wc. Așa, gata. Hai să începem să... Mamă, s-a spawnat exact lângă mine fantoma aia. M-a aruncat. Nu pot să cred așa ceva. Exact lângă mine să se spawneze. Du-te-ai fantoma. Scuzați-mi fundalul. N-aș pară. Unde-i fantoma aia? Că nu se vede așa bine. Acum mai dau. Și tu ce mai faci, Nicu? Ești bine? Ești? Așa. După cum vedeți, mai facem episoade și cu După cum vedeți, mai facem episoade și cu băiatul ăsta. E prietenul meu. De-aia zic, putem să facem episoade. Care și el canal de YouTube, facem amândoi. Și eu mă uit din first person, că îmi place într-un... E frumos. Uite, deci știu că abia acum am început să mă uit, că mie îmi plăcea să mă uit așa. Mă uit acum. Deci e mai real. Bine, oricum, nu există Dădai Fantoma și Dădai Castelul în viața reală. Bine, Dădai Castelul există. Dar nu există mapa supărătoare. Oh. Păi te văd. Am trecut prin fața ta și ți-a dat. A dat chestia aia. Nu știu, dar mi se pare bună arma asta. Mișto, mișto. Îi dau la boss. A dat exact în mine. M-am omorât. Stai să dau așa repede. Să nu mi-apară ceva pe ecran sau chestii de alea, ca să nu mai pot să le dau X sau chestii. Cum e să deschizi shop-ul și tu să fii din first person. Nașpa. Ferar. Uite, deci tu cum stăm toți în colț aici și dăm la boss. Level 63. Am crescut mult în level. Adică cât eram? 45? Am așa, nu știu sigur. Să-mi scrieți voi în comentarii cât eram. Să calculați voi cât level am făcut. Adică după ce batem gen costul ăsta, facem și noi bani. Ia, putem să ne cumpărăm următoarea armă? Da, putem. Așa, haide. Stai că îi dau. A venit lângă mine. Nebună. Îi dau. Nu. M-a luat. Nu. Așa, măcar. Mie să nu mi se apară shop-ul. Fără să apăs eu pe shop, să nu mi apară shop-ul, ca să rămânem și trebuie să dau live. Dau. Eu zic că va mai apărea un episod astăzi. Să vedem. Dacă voi vreți, să-mi scrieți în comentarii dacă vreți să facem și Fortnite pe canal. Și eu zic că o să facem. Exact bossul lângă mine. O supraviețuit una, 235 level. Factory. Ia, cum e Factory? Că n-am mai jucat. Da, și cam atât a fost și episodul acesta. Vă rog să dați like, subscribe dacă sunteți noi pe canal. Și pa, pa!